Bună Capricorn și bine revenit pe canalul meu. Voi face pentru tine astăzi etalarea pentru luna mai și vom încerca să aflăm împreună mesaje, ce vor cărțile să ne spună, schimbările minore sau majore care vor avea loc în viața voastră, persoanele importante care vor intra sau persoanele importante care vor ieși din viața voastră, energia generală a lunii și cum veți fi voi influențați. Dacă sunteți interesați de o persoană care are soarele, luna sau ascendentul în zodia Capricornului, îți urez bine ai venit. Dragii mei, vreau să țineți cont că este o etalare generală și nu poate rezona cu povestea voastră, cu toată povestea voastră sau cu posibil să te regăsești sau posibil să nu, ori te regăsești mai mult sau mai puțin. E o energie la comun și nu toată lumea poate să aibă aceeași poveste de viață, ar fi culmea, da? Deci te rog frumos să ții cont de acest aspect. Dacă nu te regăsești, îți recomand să mergi la ascendent. Unele persoane se regăsesc mai mult la ascendent după o anumită vârstă, mă scuzați. Și îmi cer scuze dacă mă bâlbâi, îmi cer scuze dacă nu vorbesc coerent, îmi cer scuze dacă mă grăbesc, dacă vorbesc prea repede sau prea încet, îmi cer scuze. Aici e o luptă a voastră, vă apărați ceva, vă apărați de ceva sau vă apărați niște drepturi, niște bunuri. Să vedem, dragii mei Capricorni, cum va fi luna mai pentru voi. Deja am intrat în luna mai, am întârziat puțin cu etalările. Dragii mei, înainte de a începe, vreau să vă rog să vă abonați canalului meu. Dacă nu ați făcut-o încă, nu vă costă nimic, doar apăsați pe butonul la roșu din partea de jos, apăsați în butonul roșu. Asta este tot, nu vă costă nimic, pe mine mă ajută foarte mult și vă mulțumesc din suflet dacă veți face asta. Dacă v-a plăcut sau ați rezonat cu etalarea, puteți să-mi lăsați un like, puteți să distribuiți și altor prieteni acest clip, nu mă deranjează, din contră, chiar mă ajută foarte mult. Vă mulțumesc din suflet pentru tot, că mă urmăriți și că sunteți alături de mine. Așadar, dragii mei Capricorni, să vedem cum va fi luna mai pentru voi. Capricorni. Hai să vedem. Invers. La baza pachetului avem 3 de monede. Trei de monede mă duce cu gândul la un parteneriat sau vă consultați cu cineva în legătură cu împăcarea cuiva sau nu mai vreți să vă împăcați cu cineva. Eu asta văd. Hotărâți să treceți peste un final sau hotărâți să acceptați că cineva nu vă mai vrea sau v-ați gândit la foști, v-ați gândit la foste, ați sperat să se întoarcă, ați așteptat, ați suferit, însă asta se termină. Deci văd aici în 2 de cumpe pe poziție întoarsă, nu mai are loc, dar e ca și cum voi hotărâți, parcă voi ați sperat, dar încetați să sperați după ceva sau cineva, da? Aici nu vă mai gândiți la această împăcare, nu vă mai stresează această despărțire, nu vă mai gândiți la un fost sau la o fostă, da? Și parcă cereți ajutorul, ori vă sfătuiți cu prietenii, cu
familia, cineva vă ajută să depășiți un moment sau voi acceptați ajutorul cuiva pentru a trece peste o despărțire. Sau să uitați, veți uita o persoană. Haideți să vedem despre ce este vorba, să vedem și cărțile, da? Haideți să le pun direct întoarse. Da. Aici e vorba despre acceptarea unui final. Toate cărțile mai ești în poziție întoarsă. Dacă sunteți bărbați, e posibil să fie avut de-a face în trecut cu o femeie în semn de apă. Rac, pești, scorpion, mai ales pești. Dacă sunteți femei, ați avut de-a face cu un bărbat în pești, scorpion sau rac, sau capricorn, taur, fecioară. Aici este vorba despre ceva ce nu a fost să fie, dragii mei. Poate unii dintre voi, după cum v-am zis, aici există ori o relație de căsătorie, poate cu familie, cu copii, ori ați fost părăsiți de către cineva și ați încercat să reparați, ați încercat să vă împăcați. Cineva a luptat din greu, cineva a dat mesaje, cineva, ori voi ați căutat pe cineva, v-ați rugat pe cineva, ați implorat pe cineva să se întoarcă, să vă ierte, să vă împăcați. Ceva la care ați ținut foarte mult, ceva stabil. E posibil ori să niște informații să ajungă la urechea voastră, să aflați niște secrete despre această persoană și acest lucru să vă facă să ziceți stop. Reușiți. Dar eu cred că vă ajută cineva, după cum am și zis. Ori niște prieteni vă zice, nu mai are rost să suferi după Cutărescu, pentru că uite ce a făcut. Sau și Cutărescu nu mai are rost să iubești sau să îi ceri lui X să se împace cu tine, pentru că uite, noi nu ți-am zis atunci, dar te înșela sau făcea anumite chestii sau zicea anumite chestii despre tine. Descoperi un adevăr despre o persoană care te va ajuta să accepti acest final, să accepti acest sfârșit și să mergi mai departe. Da? Nu mai există pasiune, nu mai există fericire, nu mai există comunicare, absolut deloc. Cineva nu mai comunică, cineva nu mai cere o nouă șansă, te dezlegi. Aici avem o persoană în poziție normală, îmi vorbea despre singurătate, tristețe, răceală, vulnerabilitate. Nu mai ești vulnerabil, treci peste ai fost în 5 de monede, ai fost în toate cărțile care sunt întoarse, da? Ai fost în asul de bâte, ai mai cerut o șansă, ai avut dorință, ți-a fost dor de această persoană, ai avut pasiune, ai încercat un nou început. Da? Ți-ai dorit ceva nou, ți-ai dorit o familie, ți-ai dorit o stabilitate, ceva frumos cu această persoană, ceva stabil. Ai făcut și compromis, i-ai dat și mai multe opțiuni, i-ai oferit, i-ai pus pe masă tot ce ai avut. Ai simțit că este sufletul tău pereche. Ai avut sentimente, ai fost îndrăgostită de această persoană, i-ai comunicat asta, i-ai spus asta, ai fost atent, i-ai cerut a doua șansă, i-ai comunicat tot ce simți, da? Ai trecut prin 5 de monede, te simți singur, abandonat. Eu cred că cineva a fost părăsit aici și în sfârșit reușește să se vindece. Eu văd o vindecare, dragii mei. Ai fost în 5 de monede,
părăsești și 5 de monede. Deci mie îmi place foarte tare, este o etalare foarte clară aici. Cineva te susține, cineva te ajută să-ți deschidă ochii. Da? Ori o persoană nouă, ori o persoană nouă, v-am zis, poate în semn de pământ sau apă, o femeie parcă o femeie din semn de apă deține anumite secrete sau afli anumite secrete despre această femeie cu care ai fost în relație sau despre acest bărbat în semn de apă. Sau o femeie îți va zice ceva despre fostul, despre fosta și vei reuși să depășești acest final, să-l accepti și îți va fi atât de ușor. Deci, parcă ai avut nevoie de o informație sau ai avut nevoie să descoperi ceva ca să poți să te vindeci. E o vindecare 100% aici. Te cureți, ceva ce în sfârșit depășești pe tot, nu știu, simt că te detoxifici, dar prin ajutorul cuiva. Cineva te ajută, cineva îți spune ceva. Ieși la o masă cu niște prieteni și spune, vezi că fosta deja e cu altcineva. Sau fosta te înșela când era cu tine. Sau fosta, uite ce vorbea despre tine. Și tu atunci o să-ți dai seama că nu mai merită nici măcar să te gândești la o împăcare. Nici nu se pune în discuție aici. E ceva de care vei fi surprins, să știi. Dar v-am zis, de la prieteni sau poate o persoană îți va comunica despre fostul, despre fosta că te înșela când erați împreună, poate mai exista încă o persoană sau vei descoperi, vei afla, ți se va spune sau vei vedea că fostul sau fosta are pe altcineva. Și atunci îți vei da seama că lucrurile chiar nu mai pot fi. Mie îmi place etalarea. Este o etalare simplă. Cărțile mi arată clar că tu ai făcut tot ce ai putut. Da? Ai făcut tot ce te-a stat. Ori dacă nu cred că tu ai greșit. Nu. Pentru că tu ai suferit cel mai tare. Tu ai fost luat prin surprindere. Dezamăgirea e de partea ta aici mai mult. Dacă erai tu cel care greșea, bănuiesc că îți asumai sau nu mai erai atât de vulnerabil, nu te mai simțeai atât de abandonat. Deci eu cred că ai fost părăsit sau înșelat sau pur și simplu cineva nu a mai vrut să, nu știu, e o chestie la care, nu știu, eu simt că e o despărțire, parcă cineva s-a despărțit, tu sau celălalt a venit către tine. Acum, poate fi vorba de tine sau despre cealaltă persoană, da? Cineva a cerut o șansă, a implorat această împăcare, celălalt a refuzat, cineva a insistat, a sperat, a venit cu mesaje, cu suferințe, cu discuții, cu fel și fel de încercări aici. Ați trecut prin toate stările. Pentru că fostul sau fosta să se întoarcă sau cealaltă persoană a făcut totul să te întorci și la un moment dat îți vei da seama că celălalt a cedat. Celălalt te lasă în pace. Dacă într-adevăr îți dorești să te lasă în pace, te va lăsa în pace. Dacă tu ai făcut pentru celălalt toate aceste gesturi și știi că ai sperat, ai cerut șanse, aici cineva parcă insistă și sunt sentimente, da, au fost cel puțin, a fost cineva și a dorit foarte mult pe cineva aici, dar din grupul de prieteni sau o persoană nouă îți va spune anumite secrete despre fostul sau fosta. Sau îți vei descoperi că fostul are sau fosta pe altcineva și a făcut pe altcineva sau te înșela, ceva ce mai clar de atât nu poate să spună capac. Parcă de asta aveai nevoie ca să te dezlegi în totalitate de... Hai să vedem 3 ăsta de monede. De asta aveai nevoie de bâta asta în ceafă, să zicem, că e ceva care te surprinde.
te surprinde. Spui, Doamne, serios? Sau nu vine să cred. De asta aveai nevoie ca să pleci din această poveste, da. Asta te va ajuta. Prietenii te vor ajuta să părăsești o situație. Da? O situație care oricum s-a terminat de mult, dar tu încă ești blocat acolo. Cineva îți va poate fi vorba aici despre o propunere de mutare de oraș, de țară, dar în jurul tău cineva din jurul tău, prietenii sau o persoană nouă, te va ajuta să părăsești, am zis, să părăsiți o situație sau să vă convingeți de anumite lucruri. Și vă convingeți. Vă curățați, dragii mei. Sau poate întâlniți o persoană nouă care vă va ajuta să uitați de fosta sau de fostul. Aici e vorba despre trecut, de foști și de foste. Aici avem persoane care se gândesc la ce s-a întâmplat în trecut, care suferă după cineva, dar acel cineva nu se mai întoarce, da? Este clar. Și e posibil ca o noutate aici să cineva vă ajută să vă scoată din zona asta. Faceți așa, o călătorie către alte meleaguri. Poate să fie o călătorie sufletească, da? Nu neapărat fizică. Dar eu mai mult tind să cred că aveți niște discuții cu cineva despre fosta sau fostul și vă aflați niște secrete, niște informații care în sfârșit vă ajută să acceptați sau să mergeți mai departe. Să părăsiți această așteptare, acest blocaj. E un blocaj. Eu văd ca și cum cineva se deblochează. Uitați și 5 de cupe în poziție întoarsă. Gata cu trecutul. Gata cu foștii, gata cu fostele. Renunțați la această depresie, această așteptare. 5 de cupe în poziție întoarsă îmi vorbește despre o persoană care suferă după fostul, după fosta, depresie, tristețe, supărare. În poziție întoarsă este stop. Da? Ceva îți deschide ochii. Poate fi și o nouă persoană care apare în viața ta și te scoate din zona aia de foști și de foste. Sau prietenii sau un prieten îți va spune ceva despre fost și despre fostă sau vei vedea tu ceva, dar cred că vei auzi ceva, se va comunica undeva unde sunt mai multe persoane, se va comunica anumite lucruri care te vor ajuta să nu știu, niște convingeri ale tale. Te vei convinge că nu mai există șanse și nu neapărat că nu mai există șanse. Îți vei schimba impresia despre fostul sau despre fosta. Îți vei da seama că nu ai cunoscut-o deloc sau îți vei da seama că faptul că nu mai sunteți împreună este cel mai bun lucru care s-a putut întâmpla. Nu știu ce vei afla, dar vei fi foarte dezamăgit pentru că nu mai există speranță aici. Și a fost o relație, a fost cu iubire aici. Da? Ați fost fericiți, a fost dorință, a fost chimie. Poate chiar a fost, l-ai simțit că ar fi sufletul tău pereche, dar judecata. Îți vine mintea la cap. Afli ceva și îți vine mintea la cap și îți dai seama că nu a fost chiar așa. Ai fost naiv, ai avut încredere sau chiar te-ai bazat pe această persoană. E posibil să fie o diferență de vârstă între voi. Sau e posibil să afli unele secrete. Ai aflat sau vei afla unele secrete despre acest fost sau fostă. Sau ai aflat unele secrete despre fostul sau fosta
Și de-aia te-ai despărțit, de-aia l-ai părăsit și fosta sau fostul a încercat să se împace cu tine. Dar poate fi și invers. Dar nu există împăcare aici. Nu există nicio șansă de împăcare. Singura chestie care o văd foarte clar aici este că cineva se convinge în sfârșit prin ajutorul altor persoane sau altei persoane că trebuie să meargă mai departe și trebuie să accepte acest final. Și va cunoaște o altă față a cuiva pe care îl considera wow. Și acum va fi un wow, serios? Chiar a fost în stare? Sau ceva de gen uimire aici, ceva se uimește. Cum a putut sau câtă încredere am avut? E bine. E bine că vă veți convinge și veți scăpa de anumite dubii, de regrete. Da? E de bine. Cam asta a fost, dragii mei. Vă mulțumesc din suflet că m-ați urmărit. Vă doresc să aveți o lună cât se poate de ușoară și Dumnezeu să vă lumineze calea. Vă mulțumesc!